Ka-ching! Hey, that's it! I got mouths to feed, pal. Salut băieții! Ia să pe ăsta ce am de făcut. Pe ăsta pot să fac o esență. Să vedem ce esență pot să fac. A, uite-le aici asta. Wow! Îmi fac irisul de rang 3. Havoc. Care-i majorul pe asta? Ia să vedem ce zic ăștia.
Oh, stau foarte bine pe Dimohată. Văd că am totul best in slow și esențe și e super blanao. Ce tare, ce șmecheră. Condensed Life Effort, Force. Asta de o iei din Eternal Palace. Mamă, e o pe rău. Au nerfat-o 9.3. Băi, ți-am zis că ăla a fost gândit super șmecher. Cine a făcut Eternal Palace jos pălăria este? Cele mai tari iteme au gândit acolo. Așa de tare încât sunt OP. Salutare tuturor de băcea, ce faceți băieții? Ștefan, hello! I have many lucky do's. You You like? like? Oh, 3 chestii, ce faci, frate? Am cumpărat jocul, da, este cumpărat. Este din 2005 în fiecare, la 2 ani, câte o expansiune și mereu am cumpărat-o și mereu am cumpărat. Acum, dacă vrei să le cumperi pe toate, inclusiv expansiunea care urmează să fie lansată în vară sau în toamnă, e $89. Și trebuie să plătești 13 euro pe lună să joci. Ce faci, Petra? Să moară tanți, utilizați-vă la o parte. Mulțumesc că ai venit să mă saluți, respect. Hoardă, relic, hoardă, suntem la hoardă. Da, Francis? Lucky do's and 13 euro pe lună. beware of Yeti. Eu tot l-am jucat din 2005 până acum. Uite câți ani sunt. What the fuck, 15 ani. Cu pauze așa pe aici pe acolo, dar tot am jucat. Respect, fratele meu. Bă, vă doresc mult, cel mai mare succes posibil pe YouTube ăsta românesc și în afara YouTube-ului. Petru, ție și la toți prietenii tăi, sunteți cei mai tari. Și când am fost la voi, ne-am simțit cel mai tare. Sunteți niște oameni adevărați. Respect maxim. Nu mă interesează Robert Rowe, oamenii pe live. Joc ce îmi place mie. Dacă ăsta îmi place, ăsta joc. Nu sunt disperat să-mi sacrific fericirea să joc jocuri care nu mă fac fericit doar ca să am oameni pe live. Mă doar la banană. Eu și cu prietenii mei care stă aici pe live, 10-20 de oameni, mi-ajunge. Nu sunt disperat de oameni pe live. Mi-a ajuns, am fost în vârf, am văzut cum este, mi-ajunge. Vreau să stau liniștit cu 15 oameni pe live. Ok. Let's go! Fuck, man! Bă, e nasol cu distanța asta, Petru, da? Dacă e să mai ajungem pe acolo, sigur că da. Și știu că voi ne primiți cu căldură de fiecare dată când e posibil. Let's go! Nu. Ok. Hai că pentru ăsta, pe ăsta păstrez pentru moncul tău, baby. Ce? Am două, dar n-am ce să fac, să mă agit cu ăsta, că oricum nu joc cu ăsta în raid. Aș fi curios ce damage ar avea asta în raid. O fi mai bun ca Hunter-ul. Dar e nevoie de range, nu? Și e prea tare Hunter-ul acum. Da, e foarte mișto, da. Și am caractere o grămadă. Toate clasele, toate nebunile. Hunter, Demon Hunter, Druid. Da. E un joc care investești foarte mult timp în el. Numai pe un caracter am vreo 3 luni de zile
jucate cum ar veni să joci non-stop 24 de ore. Că adună timpul jucat. Cred că am vreo 2 ani adunați pe toate caracterele jucat și cum aș sta 2 ani, nu m-a lipit aici. Din 15 ani, 2 ani, 24 din 24. Wow, e ceva. Hai să intru pădurii, că mi-am făcut treaba pe ăștia. Dacă vrei să te duc undeva, baby? N-ai timp, nu? Până ești pe hype. Ce aș putea să mai upgradez la Hunter? Esențele, da, hai că mai intru o dată să mai intru o dată. Că vreau să fiu maxim. Suntem prieteni buni și sunt prieteni buni cu toți YouTuberii mari. Că sunt băiat de treabă, dă-mă dracu, de-aia. Ia să vedem pe ăsta ce mai am. Mamă, cât de tare! Combinați... și n-am de-alea. Că le-a scumpit șobolanii. De unde iau și eu 400 de nialota repede? Fuck. Un ran, nu de la. Cu o mască, dacă e. Știi de ce? Am făcut... Uite, pe ăsta nu am anima. Dar l-am făcut pe Demon Hunter la din aur. De rank 3 și îl cumpăr. Ce-mi dă? Îmi dă, se merită? When you have no stacks of focused energy, gain 2 stacks from the first damaging spell or ability. Yeah. Încep stack-urile automat, garantat, gen. Oh, shit. Gen, până nu iei rank 3, ai o șansă ca abilitățile să-ți dă niște stack-uri, știi? Dar la rank 3, automat se aplică 2 stack-uri când folosești primul spell. Damaging spell or ability. Oh, e bun, deci trebuie să le iau. Mă, ce mă doare cea. Cred că m-am lovit cu câinele. Băi, mai devreme m-am bătut cu câinele, ești nebun. Băi, am un câine de ăsta ciobănesc, cât de mare i s-a urcat pe mine, ești nebun. Săracul are multe căpușe, i-am dat și vaccin anticăpușe, am luat, cred că 100 de căpușe. În viața mea n-am văzut atâta căpușe pe un câine să moară. Și cred că îl durea. Și a vrut să mă muște, m-am bătut cu el să moară tanțetii. M-a zgâriat pe aici, pe... Și la un dat n-am mai sportat și a dat să mă muște și m-am luat cu el. Să moară tanțetii. Nici nu era în lanț, nimic, era liber așa. A sărit pe mine, m-am trântit cu el să moară, dacă nu... Box i-am dat. Bă, și când s-a ridicat în 2 labe așa e cât mine, ești nebun? Dar vezi, el mai mult a vrut să mă... nu știu, să mă certe, să-mi arate că nu mai suportă, îl durea de la căpușele alea. Și m-a apucat cu dinții de aici, de aici și de aici, dar nu m-a apucat să mă capseze. Un câine când vrea să muște, mușcă, nu? El mai mult, uite, m-a zgâriat cu dinții. A dat cu botul așa, dar n-a capsat. Doar a lătra așa și m-a zgâriat. Dacă vrea să muște, mușcane. Aveam băgat colții, dar n-a băgat. A vrut să mă certe cum are. Nu mai suporta. Mi-e milă de el. O să-i mai iau niște vaccin de la să chem și veterinarul. Să fac o injecție, ceva, că e full, frate. N-am văzut în viața mea. Sunt mulți câini de aia, bagabonți, și el e primul care de la poartă și se apropie de el să...
The fuck, man. L-a umplut de căpuși. Am bani pe om momentan. Încă o zi. Păi de ce? Ce ai pățit? Ce 2,5 capă una? Ce? Esențele s-au dat dracu, da. E 2500 una. Dar au mărit șansa de drop. Cad mai multe acum. Deci tot dracul ăla e. Că am citit pe Wowhead, cad de 5 ori mai multe. Deci 500 ori 5, 2500. E la fel. Dar au făcut asta pentru cei care... Nu știu de ce. Pentru cei care au deja... N-au schimbat nimic decât prețul. Pentru cei care au alea strânse multe, dar tot aia, nu știu, au făcut o manevră. Pentru că au băgat și corupții la 2500. Poți să cumperi corupții să ți le pui pe iteme. Aia e șmecheria, corupția. Dacă ai cumpărat corupție și îți pui best in slot, ce corupție vrei tu. Aia e șmecheria. S-a scumpit. Da, Petron, noi ne jucăm tot timpul împreună și cel mai e rău dacă ești gamer și nu se joacă și soția ta sau iubita ta, dacă nu-i și ea gameriță, e greu să înțeleagă. Normal, tu stai acolo cu capul în joc și ea ce face? Se uită la tine, e nasol. Nu merge. Ori amândoi, ori niciunul. Mă duc să-mi iau câinii mecanici, fii atent. Și o să-l las pe ăsta just in case dacă avem nevoie de blala sau ceva. Trebuie să fac asalt. Mă, câtă viață au ăștia? 300.000. Wow. Speak, friend. For the Horde. Tot 300. A, e bine. Iată câinii mei mecanici. Mamă, ce am urmărit după petele de ulei. Să-i găsesc, am dat flare, să-i văd, pe urmă freeze trap și pe urmă i-am prins.
Salut, Cosmine. Da, o să fie tare Shadowlands, Iazak. Paulică, salut. Shadow, hello. Exterminate them before they infest all of Uldum. Each day is a blessing. Be well. Salut, Mihai. Ce faci, Mihai? Cu lemnele? Ce lemne? Ai tăiat lemne, ce? Still surviving, I see. Until we meet again. Oh, bravo. Ai făcut niște forță tăind lemne, Belea. Forținii. Ce zici, bă? Terminat antrenamentul? Unde mai are? O să facem 2 boși pe heroi și restul pe normal. Adică raidul pe normal complet și 2 boși pe heroi. Unde ești, frate? Uite câinile. Câinele bionic. Nu dai cu câinele bionic. Well met. Pe cine? Pe Farewell. tine? Foarte bine. Salut, Sorin! Mafia grea pe chat! Ce faci? De ce? I feel the sunshine, it's cold on my face, forbidden fruit on my tongue, it's sweet to Remag boss! and you can try and kill me, Donații putere de 1 euro! try and gun me down, Mulțumesc frumos! shoot your Nu mai aud, dacă mă joc nu mai aud de acum înainte, probabil că da. laugh at the sound, and as I walk through the valley of the shadow of death, I'll come out of the valley without shadows fast breath. Stefane, Mulțumesc three frumos from pentru Norwell donație, to fratele meu. Josie. Da, cred că nu mai o să mă joc. Adică e greu să mă confrunt cu toți nebunii de pe YouTube care nu înțeleg de ce joc eu WoW, dar asta e. Nu prea înțelege multă lume că asta îmi place și asta vreau să joc, dar asta e. Mulțumesc frumos pentru donație.
Tiger Joe, salut! Hey Daria, hello! Da, cred că am membership. Ce, nu este activat? Chiar tu mai vezi butonul de join? Pentru membrii? Da, este, nu? Salut, Zeus! Băi, ce spawn are ăsta, șobolanul ăsta? What the fuck? Îmi trebuie 6 bucăți și să spawnează într-una. Ce e aici asta? Petrișor, salut! Uite că l-a îndeocheat, am zis că se respawnează repede și nu mai vrea acum. A, s-a respawnat în spatele meu, am înțeles. Mamă, ce repede să spawnează. Ia uite, mă. Mă badă 10 secunde și am 3 sharduri deja. Wow. Super șmecher. Sunt în The Vikings of the Horde, Vikingii Hoardei. Așa se numește gilda. Safe travels. Hai să găsim încă 3 chesturi și niște eventuri pe aici. Alexandru Borș n-are butonul de join. Nu știu ce are treaba. Nu știu de ce nu l-ai tu, eu l-am activat. Baftă acolo la raid.
Te-a luat somnul? Eu când mă ia somn beau o cafea. Dar nu zic să bei tu cafea, că nu e bună. Decât așa, la ocazie. Nici eu nu beau în fiecare zi, doar când... Uite, acum am un energizant și de-aia nu mai beau cafea. No, nu bea energizante, că nu-s bune. Nici eu nu beau energizante. N-am mai băut de nu știu când. Mi-am luat acum. Așa, ocazional, dar n-am mai băut de un an de zile. Nu știu, nu beau. Decât dacă mă duc la drum, un energizant sau ceva, o dată la o lună. Nu sunt bune. Mai bună e cafeaua decât un energizant. Mi-am luat de poftă acum, dar nu prea beau.
Mulțumesc, Zeus. Micul mic. Nu strâng gold și nici nu farmez gold. Am gold la întâmplare. Ce gold am? I-am dat 100.000 lui Dea să-l ține ea. Ce gold am? Îl dau pe elixire, pe chestii. Uite, am 7.000 pe ăsta, 15.000 pe ăla. N-am mult gold. Uite aici poți să vezi. Am 36.000 de... 48.000 de gold, da, am în total. Băi, vreau și eu un ăla. Mulțumesc pentru abonare, Dragoș. Hai, frate, unde caut și un cașe de la. Nu mai am timp să fac ala. Nu găsesc cașeuri, dar... Ce sărăcăcioasă e partea asta când ne dă stânga. Nici eventuri, nici cașeuri, nici...
Ia, s-a resetat. Fucking shit. O, dracu. I came into this country to live a life of trouble. But ever since I got here, man, my blood pressure has doubled. These promises of freedom. Your pathetic kind will serve Nazar or be buried beneath the dunes. That must be their leader. Strike it down. Salut, Dami, ce faci? Unde e raidul? La Panda sau din coace? La... Cred că e la Panda. Da, nu e aici. N-are un switch. Decisive victory. With their leader vanquished, their numbers will thin. The Waste Wanders can handle the rest. Good to see you. Travel well. A, uite că pot să-mi cumpăr. Mi-a dat în ăsta aici. Am 2500. Oh, let's go. Ce tare. Iată în chestul de la Asalt. 370 și cu ce mai aveam?
Yes. Hello. Farewell protocol activated. Salut, Daniel! Era Borj la putere. Nu știu, deocamdată nu fac cu Fortnite. Salut, Black Tiger. Man.
Auzi, baby? Tu poți să faci superior Battle Potion of Agility? E Battle Potion și superior. E diferență mare de match-uri? Cred că e, a? Am întrebat doar dacă poți, nu să-mi faci acum. Asta în 20? That this event has already occurred. Nu știu, Rucai, dacă avem nevoie de ceva. Tu cu ce poți să vii? DPS sau ce poți să vii? Ce DPS? Ce ai tu? Nu știu. Shop. Browse. Wario și DK. Și care e cel mai bun dintre ei? Pe care e cel mai bomba? I have many wares. But Death Knight. Oho. Blană. Blană de blană, urcă. Dacă e... Uite acum și încep invite-urile. Stai un pic să vedem ce se întâmplă. Dacă mai avem nevoie, îți spun imediat. Te-am la prieteni? Many farewells. A, te-am. Cred că ești. Bă, că te-am la prieteni. Salut, Teo! Ce faci, Teo? I ain't got it. You don't want it. I got a new shipment coming in soon. You break it, you buy it. What, nu pot să scriu? Ce am zis? Hai că da.
Come back anytime. Tu faci invite-urile? Baby, dacă avem nevoie de un damage, poate fi nou Urukai. Are 470 și 12 din 12 pe heroic dat jos. Death Knight. DPS. Ia să vedem. Păi îți dă Google 40%, am impresia, ceva de genul, nu știu, 50%, 40%. Deci împărți la 2. Uite, 400.000 aici. Dar cum ai reușit să iei bani? Boni. Cu ce? Ai cumpărat gold. Lol, te-au prins! Ah! The pleasure was all Eu am luat gold de 2 ori cu token. Prin donație normală iau tot. Deci nu se merită super chat-ul. Iau tot în afară de taxele de la bancă. A, păi pot să caut și eu pe Wowhead să văd shield. Mulțumesc. Nu stau eu să farmez ca turbat. Cât durează să-ți cadă shield? Ia zi, cât timp trebuie să-l farmez ca să cadă mount-ul ăsta? Ca așa odată să fac și eu 400.000 ar fi interesant. Cam cât timp? Bănuiesc că cade greu, nu? Opt ore, 32 de ore. Wow. Wow. Îți dai seama când îți cade cum faci? Mamă, mi-a căzut, frate! Băi, se merită la 400.000 cât e la noi pe server, se merită. E cât 2 token-uri jumate. Care-i treaba cu raid-ul, baby? Adică avem ce trebuie? Ah.
Hello, guys. Hello, mate. How you doing? Great, and you? Uite, poate să vină Uruk-hai dacă vreți. Are 470. Și are 12 din 12 eroi. Dead Knight. Și poate să-i dea gear lui Felhorn. Că el n-are nevoie. Mai ești pe chat, Uruk-hai? Ziceam că tu poți să-l ajuți și pe Felhorn. Avem un tank Decay cu gear varză și bănuiesc că tu nu o să ai nevoie de gear-ul ăla de acolo și așa, dacă îți cade ceva, poți să-i dăm lui, că el e praf. Adică poți să-l ajuți și pe el în felul ăsta. Da? Hello. Hello. Stai un pic, Uruk-hai, cred că te invităm, stai un pic. Că noi facem raid-ul. Ideea îl faci. Empire itself has invaded the Vale. Act swiftly before all is lost.
Evening. Hello. Vezi că ți-am dat invite, Urucai. Ai primit? Hai că ai event acum. Vrei să vii pe Discord? Să-ți dau ăla? Ai izlovisteria de el? Îi zic eu. Ce să zici? Salut, Aleximian! Ca să te transformi în dragon e o chestie de la alchimie. Trebuie să ai meseria alchimie la level mare, să farmezi ca nebunul. E greu de făcut dragonul ăla. Enciule, salut! Nu-i neapărat nevoie, dar ar fi Caterinca să intri. Doar să-i asculti, nu trebuie să vorbești sau ce. Dacă ai Discord, și vrei să intri, zi-mi, că ți-l dau imediat. Auzi, ți l-a dat pe Whisper. Bună, Nicola. Dacă ai gol, nu e greu. Am înțeles. Ia uzi, poți să iei dragonul ăla de pe Auction House. Da, mi-am mai schimbat, mi-am luat niște... pe Nialota nu mi-am luat, pe Echoes of Nialota nu mi-am luat, pentru că nu aveam strâns. Mi-am mai luat o esență cu 2500, bagabonții ăștia. Am făcut esența Irisul pe Death Knight de level 3 și am cumpărat-o pe ăsta.
Focusing Iris. Uite, o am la rang 3. Nu aveam rang 2 pe Hunter. Și am făcut-o astăzi pe Decay de 3 și am cumpărat-o și pe asta cu 2500. Ce bine de era dacă o luam cu 500. Dar acum am văzut că cad mai multe de astea și gen e la fel. Am luat o grămadă din chestul de asalt. Da, am văzut. Am luat și am făcut și maschet, o viziune cu o mască full clear. Și am luat și din asalt. Și mi-am făcut 2500 și... Hai că a intrat și... Cenzua pe... Intrăm înăuntru? E pe heroic? Da, e ok, e șmecheră. Irisul la 3 e gen garantat. Îți dă Hello, stacul. boys. Holy shit. Hello, mate. Run. The mic is too loud, my friend. Ștefan, mă poți auzi? English, please. Ok, mate. Dă un pic microfonul mai încet, nebunul care ești. Te aud bine, dar e prea tare. Adică vorbește mai la distanță, te apropii de el, cred. Sau ceva, nu știu. Te aud foarte bine, da. Te aud foarte bine, da. Eu auzi. Vezi că ai microfonie. Dă-i pe push to talk. Microfonie. Dă-i din Discord pe push to talk. Și o să ai pe control. Default push to talk. Nu se aude nașpa, dar te auzi prea tare. Oricum nu trebuie să vorbești, doar să-i auzi pe ăștia, da. Că nici eu nu vorbesc. Doar așa dacă am ceva de zis. M-am dat pe mut! Ok. Da, că nu trebuie să... Ia, what the fuck, ce era trompeta aia? Hunting. Cine a zis acum? E o fată? Hei! Jeza? Trinchețul de la Xaneș? Arma de la Raden? Băi, ți-am zis, Enciule, nu știu dacă ți-am zis. Ai văzut că arma de la Raden are șansă 0,8% de drop, da? Și eu am fost în 2 Looking for Ride și mi-a dat 2 arme. Deci pentru mine 100%. Alții farmează în disperare. Eu le-am luat pe amândouă în 2 ranuri. Am avut noroc. Da, pe ambele, da. Noroc chiar ești nebun pe Demon Hunter. Că joc și tank și tanchez mitice cu el. 456 am. Și am avut noroc. 2 Looking for Ride, 2 arme, ești nebun. Zic, what the fuck? Le folosesc pe tank, că pe DPS am altele de 460 item level. Astea sunt de 430 cât dă pe Looking for Ride. Da, cad foarte greu. Nu știu, am avut noroc chiar, dar nu cad foarte greu. Am văzut și eu discuții pe forum. E nebunie cu ele.
E fun, e Caterinca cu Demon Hunter-ul tank. Îmi place. Poți să-ți faci un spec cu damage mai mare, poți să faci un spec cu să fii mai tanky. E mișto. Asta nu fac așa de... Oh, bravo, Encele. Am uitat să-mi iau șansele. Mă duc înapoi. Hai. Trebuie să mă duc să-mi iau o șansă, dar... Să ne facem o fermă de porci ca bandiții să moară dacă nu. Da, acum ies. The Black Empire itself has invaded the Vale. Act swiftly before all is lost. Am dat click. Mai e pe cineva? Gata? M-a dus să-mi cumpăr șansele de drop, că am uitat. Nu, acuș. Mi le iau pe o resurse, că am dat de-astea de... N-am ceva ce cred. Gata. Got into one, Ross. Did you? The guy asked me a million questions. Like what? Like, how old are you now? Really? Ce? The fuck? And he's like, if Cine? you got to heroic run away, see it like 14 and 5 and that. Ce shard? Jesus. La ce boss? Runs a couple of mythic keys off him and leave. Ia uzi, Orucai, poți să iei tu shardurile de la Vratio? Unul din ele să faci treaba? Oh, I never got that jug stuff. Să cureți pe acolo? Spike-urile, nu? Why use my headstone? I'm just turning that stuff. Ia uzi că nu se bagă. You had? Fist. Mai pui și de alea sau nu? Ca să știu.
Să iei flascuri, Urukai. There's a flask in the other. Can you stick marks on the tanks, please, so I don't get lost? Only got a small brain. Să pierd You're a man, that's all that's expected. Are creierul mic, auzi, să pierde. What? Preferably a fast class that can be pretty quick. Da, poate să-și dea burning-ul ăla, mami, și să-i dai heal, că îi consumă viață. Da, poți să-i dai heal, nu-i dă mult damage. Burning rush. Că îl foloseam și eu. Poți să-l ții, nu-i problemă. Da, o să facă Warlock. Nu, e ok Burning Rush. Îl foloseam și eu înainte. Și se oprește când să mori, nu te omoară. Da, te scade foarte mult și dacă îți mai ai ceva. Da, dacă ai heal pe tine, nici nu se simte cum scade. Ce skin are șobolanul ăsta pe druid? Vreau și eu de ăsta. De piatră așa. Cam și eu druid. E frumos ăsta de piatră. E chiar mișto. Porcelușul de piatră. Ia uite-l. Vreau și eu. O să mă uit cum să ia. Am concurență la damage. Fuck, man. Păi mă face că are gear mai bun. Vedem acum. E și Visteria, damage bun. Vedem acum care e treaba. Mai schimbat și eu niște iteme. Mi-am luat și o corupție. Pe cine? Ever. Paladinul unde e? Sau cine? Ah, mai avem un Decay Ever care e super bun. Hai că vedem acum. 5, 4, 3, 2, 1. Generation power. Boss. Beware. Up.
5, 4, 3, 2, 1. Beware. To the left. Left, guys. Just watch the ground. It was a bigger space to the left between the fire on the ground. Da. Ce face cu coada aia? S-auzea prea tare sau cum? Care Felhorn? Dă-i rival. Încercă. E bine aici, aici. Fights now. TR on Cine? Am dat, dacă mai dau unul. Mai e 2 minute. Can we give a CR on Felhorn, the tank? Cu alea de la boss? I have 90 seconds on main stuff. Yeah, too many stacks on me. GG. Hai că stau bine la damage. Pe locul 2 după Eva. Da. E nasol dacă nu ne... Câți avem în raid? Cât e raid-ul? De cât? Cât e? De cât suntem? 14 suntem, nu? Dar ce s-auzea nașpa? Microfonul ai zis? Da, sunt mai începători, Enciule. Trebuie să-l întoarcă pe lateral. Să-l ducă în stânga, gen. Ca să stea așa, pe lateral, spre noi.
Ca să dea fire-ul pe el și coada să fie în partea altă și noi să fim pe burta lui cum ar veni. Așa-l tancam înainte, da. Salut, Evo! Dar ei sunt mai noi, așa și... Stai un pic. You building a bit of furniture, Jack? I'll pick us in, Hannibal. I didn't realise you could hear it. Eu joc pe Decay Frost și e mai simplu. Frost are 4 butoane și rupe pe damage. Eu zic că te complici cu Unholy. Joci Frost, 4 butoane ca la retardați și rupe damage. Să mor dacă nu. Unholy are atâtea chestii, vreo 8 butoane are, te doare mintea cu Unholy. Ca să joci Unholy la nivel înalt trebuie să-ți meargă butoanele ca la pian. Nu că se merită. Mai bine joci Frost și gata. 5, 4, 3, 2, 1. Uite că l-au poziționat mai bine acum. Keep the tank, the boss put left. Five, 4, 3, 2, 1. Beware. E bine aici. O să avem un spațiu mare. What the fuck?
Beware. I will see you burn. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Hai că iar avem spațiu mare. Aici. Dă și mie niște heal. N-am. Fight face. Bring the assassins to the tank. Oh. Am murit. What happened? Nu știu ce mi-a dat de mine. What the hell? Oh, shot. Someone never soaked. Dar cum se numește care? Third shard was missed. Wipe. Da. So wipe, guys, just wipe it. Stop healing. Oh my fucking god. Hai să mai facem câteva try-uri, dar să facem normal, până. Un try și până face normal, nu? A? Zici tu așa dacă e. Că n-are o Doesn't really swipe matter care who soaks retardați. one of the swirls, really. All you got to do is run in it and then run through the shards. I have no fear. Your efforts were admirable, but ultimately, E Zlovisteria? Mă duc să mă repar. Nu mai e barba. Păi și cine au fost desemnați să ia? Black Empire itself has invaded the Vale. Act swiftly before all is lost. May your feet find good trail. Unul din tanci, probabil. Cum să folosesc petul de self-heal? Spirit Beast? Nu știu dacă am la mine ea. Băi, n-am Spirit Beast, da. N-am Spirit Beast la mine și le-am pe toate. Am colecționat toate Spirit Beast-urile. Îmi dă mie heal. Asta o să-l țin cont de asta. Și o să-l iau. Da. Da, și să-l dau eu când vreau, nu să-mi dea el automat. It's just the closest people who feel comfortable just jump in one. So it's really not that difficult to do. All you got to do once you're in the swirl is just run to shards, and that's it. It's not. Las că e bine cenzura, tot îți dai bine de person meci. to do it, and that person's not close enough to wipe. So preferably a faster class, just so you can get through more shards. It doesn't really matter. Îmi placă și Visteria? Game's a bogey.
Da, ok. Hai că facem normal, nu are să ne chinuim aici. Ieșim afară? Și atunci când am făcut heroic, mai știi, a fost multe traiuri, că dădea focul ăla, iurea. Atunci făceam bine, dar dădea el. Câteodată de Vration te termină cu focul ăla. Le dă RNG-ul ăla de... E pe templayer, mami? Așa trebuie? Da. A, nu ne complicăm așa să vii la un boss până să pleci. N-are rost, Angele. Nu mai contează? A, nu știam. Dar nu e așa de grav aici. Deci când apar alea pe jos? Când zboară el? Să treci prin ele sau cum? Și le o distrugi, nu, gen? Păi pot stau eu în mili să iau unul dacă e. Mai pot să dau și Aspect of Cheetah, ceva pot să fac prin ea. E ok, hai. Când vin spike-urile? La a doua oară. Cum se numește ăla? Eu zic de right, de vorbesc... Ai, da, mama. Ia uite, eu am zis ceva de rai și ei vorbesc de unchi, de pisici, de copii, de... Ai, da, mama. Ia uite. Aha, ok, Bonnie. Iau buff, dau disengage și pe urmă dau și... Da. Ok.
5, 4, 3, 2, 1. Beware. 4, 3, 2, 1. Beware. Aici, mai în dreapta. Acum vin spike-urile, mami? Adică acum trebuie să iau alea? Beware. Five, 4, 3, 2, 1. N-am concurență acolo de meci. Beware. Aici. Acum vine să-mi spui când trebuie să iau alea. Acum trebuie să iau alea? Repede, gen. Spike thingies now. So, soak them up, boys and girls. Am luat sau nu? Ah. Doesn't matter who's Acolo. in them. There's no assassins this time. Ok, hai că am luat o grămadă. Așa, gata. Everyone else just kills. Hai că m-am descurcat ca un erou să moară ca înțeleg. Ce easy e, ce treacu e așa de nu le ia, frate. E super easy. Îi pui să le ia și nu le ia. Parcă e ceva super mega complicat. Deci prima dată când am făcut și mi se pare super easy. O să le iau eu de acum. First to the left. Right. Ăștia care au fost desemnați să le ia, trebuia să le ia, că e easy. Unii nu l-au luat. Păi cum nu l-ai luat când e easy să le iei? Dacă nu rup pe damage. Beware. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Aici. Am Mamă. I the only right there? Oh,
Să-mi zici când mai avem faze de aia iar. Five, four, three, two, one. Beware. Stânga. Aici. Nu mai dă. Dă acum iar de alea? Nu mai dă până la final? Nu mai apucă. Soak. Da. Nu fi clasă. Hai, frate. I need to pick up the ball. Asta... A venit Hunterul lângă mine. Să mă omoare. Unde-s câinii mei? Dispăruse câinii. Da, sunt top 1 DPS. Uite și Uraka a făcut bine treaba. Da, păi la gear-ul pe care l-am acum, adică e maxim, esențe, tot le-am făcut la maxim. Ce mai trebuie mie acum e decât să-mi upgradez cap, umeri și shoulder. Cap, shoulder, chest. Că în rest nu mai am ce să upgradez, le-am tweakuit la maxim. Și ți-am zis, cu decay-ul, dacă vrei să... Îmi pare că dacă îți faci Frost, scoți mai mult DPS. E easy rău de juca Frost. Eu n-aș juca Unholy la cât de complicat. E diferența mică între Unholy și Frost de damage și nu se merită. La Unholy ai vreo 8 abilități, la Frost 4 abilități. La Frost zici că e de retardați, 4 abilități. Și rupă damage. N-are rost să te complici Unholy. E boring Frost-ul, dar e super simplu. Da, mai e prea rapidă rotația, mai greșesc, da.
Trebuie să-mi țin mereu frenzy 3 stack-uri up și dar nu reușesc mereu. Toată nu reușesc. Da, stau Mi pe hanno ea. fatto la Shadow Man della lotta di Hai că acum n-am mai mers. M-a dat jos, trebuia să stau poziționat altfel. M-a mai dat o dată așa și am dat disengage și am sărit la loc. Da, adică când e kill command up, nu dau nimic altceva. Ăla e, știi? Ai dreptate. Și câteodată dau barbed shot în loc de kill command. Auzi, da, are prioritate și față de Barbershop, nu? Aha, da, ok. Da, Cobra Kill, așa ar trebui, da. Stai să dau disengage la astea, că... Acum fac mare pull. Ia. Ha, tras cu petul. Gata, au crăpat. Păi am frunza la... Uite. Pe umeri și pe capul am. Și am și Dance of Death pe amândouă. Și aici am altceva pe chest. Mai învăț eu cu el așa. Uite, 84 de mii aici. Am schimbat un pic rotația, după cum ai zis tu. Am încercat să dau cât mai mult kill command și văd că a mers mai bine. Da, primesc free, da. Here from LFR. Remember, this is my first time out in 7 years. Nah, just the same.
Uite, aspect of all, increase your mastery by așa și grants you a free charge of barbershop. Am venit mai târziu, Urukai. Am venit mai târziu în fight. Tu deja început să-i fight-ul și de asta ai mai mult ca mine, cred. Pentru că nu are să-ți dai frunza la început când ai deja 2 stacuri de barbe. Da, să le consum pe alea și pe urmă. Că eu o dau așa, gen random. Când e gata, o dau. Da. Ai dreptate. Da. Să consum întâi stacurile și pe urmă să dau frunza. Să mai iau încă 2 stacuri. Da, da, da. Hai că dacă nu spargem. Hai că e mișto ce mi-ai zis aici. Păi și eu cum văd, mămică? Ce să văd? Și să zic ce boss nu văd, nu? Păi eu zic, da, trebuie să zică și Tange și ea. Aha, da, da, da. Păi cine te băga să te bași tu, mămică? Eu mă bag și zic dacă nu văd ceva. Dar tancii, treaba lor aici. Să dea toți. Stai așa. Jumătate cu un debuff într-un realm, ceilalți în alt realm. Aha. Dacă ar da toți în alea de le văd ei, dacă te uiți de sus și tu ești în shadow celălalt, în realmul celălalt, vezi pe care le văd și ei, știi? Da. Cerc. De-aia nu mă bag eu cu ăștia, că sunt nebuni. Sunt retardat și nu mă doare capul dacă mă bag. Eu am avut gilda mea înainte în Wrath of the Lich King și eram și raid leader și guild master. Și cu coluri de-alea nebune. Fă așa, îi conduceam ca pe roboți. Și aici mi s-a cerut să, dacă vreau să-mi fac tank și să ajut cu leading, nu mă bag, că sunt prea relaxați ăștia și n-au niciun stres.
2, 1. Sanity shatters. About. Four, 3, 2, 1. Embrace the madness. About, not far away. Now, killed. Looks the yard, one goes. Split now any second. Okay, I'm Move doing up. right hand side first. Move up and let people find the right one. Nothing on the moon for me. Kill moon. I only see blue. I can't see green. Don't see green. I see blue. Yeah, it's blue, I think. Blue as well. Blue it is. Unde e blue? Yeah, blue. Blue. Four, 3, 2, 1. Sanity Proud with the right. Don't forget the ads. Kill you right now. Don't move in on the edge before he does his activity. Four, 3, 2, 1. embrace the madness. Add. Head now. Play it again. Are you certain any of this is real? Eu văd unul aici pe stânga și 3 în capăt. Can't see moon, can't see. No. They're all on the left side for me, if that helps. Yeah, same. 3 at the far end of one course. Must be. Yeah, here in the far end. Star. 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 Four, 3, 2, 1. Embrace the madness. Take it now.
another one coming in. Psyche. 4, 3, 2, 1. More, I think. Sanity shatters. Wait for it. Yeah, going now. Kill the egg. Asta ce, da, ce drop, da. Saneș ăsta, nu? Nu, Schitra. Așa. Opa, ăsta în Darku. Da, e de 445. Asta e bun arcul ăsta. Da, ai, pas. Buț. Forțire! Dragoș! Scuze, eram concentrat aici, băieți. Mă scuzați. Da, e best in slot arcul, da. Parcă n-aș vrea să schimb cu 445. Dar corupția e best in slot, da. Da, aș vrea versiunea de pe heroic, da. E belea, e cea mai bună corupție pentru mine aia. Rupe pe butoane shield-ul, să moară shield ăsta, Hunter-ul, ia uite. Top DPS, 4 butoane. Nu o dai. Și niște cooldown-uri. Nu știu, că ar fi 445 și arma mea e 455. Cred că ar fi mai bună corupția, nu? Ar face diferență mai mare decât 10 item level. 445, 455 dacă ai corupția best in slot. Vrea cineva... Jezabel, unde e? Să-i... dar de ce a dat rol? Ah. Păi și ce? De ce nu merge și pe Frost? Asta e că e two-hand. Am înțeles. Da, e nasol ca Frost. Trebuie să-ți cadă 2 arme bune, e cam nasoală treaba. Și tu ai super șmecheră arma, da? Ai dreptate. E greu să găsești. Dar poți să-ți strângi 2 arme și când o să ai, atunci poți să schimbi. Încearcă să strângi 2 arme dacă e. Dacă reușești să strângi, ar fi tare. Da. Full bloodlust here, please.
Da, eu nu țin cont de ce mi-arată el acolo pe ecran, știi? El îmi arată că să dau nu știu ce, dar eu îl dau... De exemplu, câteodată nici nu mi-arată că să dau... Mai ales când dau Bestial Wrath, trebuie să dau rotația aia. Viper Kill Command, Viper Kill Command. Și nu mi-arată așa el. Dar eu știu ce trebuie să dau și dau ce am eu în cap. Uite, ai văzut? Mi-a arătat multe multishot. Nici n-am dat multishot. Dă-l dracu de multishot. Că eu trebuia să dau Viper Kill Command. Mi-a arătat multishot acolo. Stay away from the black balls. Beware. Aici intră bine multishot. Don't get blue balls on you. Always finally. Da, eu nu sunt prea... Adică aș putea să scot mult mai mult, cum zici tu, dar nu sunt eu de la disperat de la... Elitist de la, de să mă dau cap de pereți să scot max. Eu vreau să mă distrez, dar nici să fiu failer, să... Cum scot unii 30.000 DPS cu 470. Beware. Beware. Da, uite ce mi-ai zis tu cu frunza, cu 2 free barbershot. Am uitat de chestia, nici nu mă gândeam la chestia asta. Să le consum pe alea gratis și pe urmă să dau frunza. Chiar nu m-am gândit, o să țin cont de asta de acum. Da, bă, Am văzut că chiar e treaba. Nu țineam cont. E chiar bună treaba asta. Da, mi-a intrat deja în reflex. Ce faceți, băieți? Deja m-am obișnuit. Cosmin, salut, Roberțică, PC. Si, baby. I'll catch up tomorrow. A, pleacă cineva?
Cheers. Bless you. Bine, Izomania, tu ce zici? Da. Ce să fac acolo? Marius Daniel, salut! Ce să fac la verde, baby? Ce orburi? Și ce să le fac? Trebuie să dau click pe el sau ceva? Și acolo se spawnează? Sau mai aproape? General Nile sau ce? Can I get a whole yeah? Eu nu l-am luat până acum, de-aia te întreb. Nu mă interesează dacă eu nu l-am luat până acum, de ce să mă intereseze? Acum știu. Îl iau și îl adu la boss, gata. Ai văzut că și la spike-uri m-am descurcat, crezi că îmi zici odată, le rezolv. Gata. Ți-aduc orbul la boss, no problem. Disengage cu tare pe el, calare. Și din când în când, din cât în cât timp se spawnează? A zis că dă colori Holly, nu? Gen green, yellow, nu? Și când dă green trebuie să mă duc să-l iau, nu? Sau dacă o să-l văd, da. O să stau cu fața spre el. Da. Și mă uit încolo. Dau DPS cu fața spre green. Ca să nu fie în spatele meu. You wonder what's on the full count that shit, yeah? Oh, Yikes. Yikes. Yikes, imagine being Dutch. What the fuck? Something to spin, oh my god, shut up. Five, 4, 3, 2, 1. Must consume. Beware. Darkness gathers. Kill the ass, guys. Nomado. Take your team with his mana, basically. 4, 3, 2, 1. Move to the purple. Get in. Get out. Darkness gathers. Leave our mana. Yet again. Must consume.
Am spart rotația în două. Am rupt rotația în două. Moves to the purple. Get in. Get out. Skin of stone. Dead guys. Oh, he's in stone form now. Stick behind him. Gata, l-am adus. Easy. Dwarf. L-a luat altcineva. Kill the air. This one. This. 4, 3, 2, 1. Move to the purple. Get in. Get up. Must consume. Darkness gathers. Skin of stone. Stack behind the boss. Get his orbs. Back, back. Go from the front. Acum Back. l-am luat. Right side. Left side. Îl iau eu. Right side. L-am luat. A luat ce ne dă? Cu ce ne ajută buff? Am înțeles. L-am luat și eu. Kill the head. 4, 2, 1. Move to the front. Get in. Get out. Darkness gathers. A murit Anci? Vrei să dau revive la cineva? What? Add guys. What was it? Spider. L-am luat și pe ăsta, spada ăsta? Bossul? A absorbit și adul ăla?
Move to the purple. Get in. Get up. Check behind the boss. The orbs again. Killed yet. L-am luat. Get the air to the back of the boss. Ok. Îl ia. Ah! About. Four, three, two, one. Move to the purple. Get in. Yay, baby. Wow. Mai de masă vă fac scriptosul. Best in slow shoulder. Let's go. Da, de cât e? De 450 și eu am. A, eu am la fel. Aceeași shoulder. A, nu, nici nu sunt, că nu sunt pe aceeași linie cu asta. A, varză. N-am, pe normal nu prea am ce să-mi iau. Ce microfon am? Un Rode NT1. E vreo 7 milioane am dat pe el. Adică sunt altele și mai scumpe, dar asta e chiar bun la banii ăștia. Micul gigant, hello! Ce faci, frate? Ai, că a mers bine. De ce? A fost super. Mamă, ce diferență în... Ia uite, eu și cu Urukai 20 de milioane și restul 11 milioane. Carry! Facem carry, Urukai, să moară tanțetilii. Carry hard! Stai aici.
Păi da, uite, 20 de milioane și următorul 11, adică dublu cât următorii am dat, amândoi, și tu și eu. Ajutăm aici. Oricum n-am nevoie de nimic. Eu raidez ca de fan, așa, că de pe normal nu prea am ce să iau. E genial, druidă ors, nu? Druidă tank. E bun, că vreau să-mi fac și... Oh, ăsta e una periculos. Wonder if they've wiped a couple of times last Monday. Aye. He was in the third, he'd done the third boss and we were starting second. Is it the guys that left? Is that the guys that left you were talking about? Nah, it's just one of our pals. $17th in the DPS table, he's doing 33k, man, that's insane. Gammon will save us. Stack on the scroll, please. All stack on the scroll. One scroll is dead, all stack on the cross. All stack cross now. Go to cross, stack on cross. Usually the rapid reload are the right trailers. It's fucking insane. Fucking put effort AoE. Basically every time you do a multi-shot you do a second straight after. For free. Naughty. Multiple interface detected. Protocol requires localized sanitation prior to anchor deployment.
You'll have to clear out any beasties so that the anchor can be placed. Once you have them all set, we'll take the fight to Nazoth. Beware. What, the cunts who use the music? Nah, never. That was just one Cobra shot. That's what it was. I was sitting back watching the whole thing. Beware. Right. Beware. Beware. Yeah. Yes. You know something that annoys the fuck out of me is you cannot get a decent recorder down here. You know, like Scottish Pro. Hey, where are you? Wiltshire. Do the mini boss for the house. Can I beat Scottish Pro? That's the best in the world. Can't beat Scotland. You kidding? Oh, come on, don't get me started on that. Can I beat the Indian food in Scotland? Correct. Because they're not here. We'll be in. It's like nobody understands how good ice cream is up there. You know, because all the ice cream down here is shit. Even the good homemade ice cream is shit. Ben Jerry, same anyway. No, Equis. Equis every time. Equis is decent, right? Mackey's is good. Mackey's as well. No, Equis. Corolla's at a push maybe even Nardini's out at Largs, they're in there. What's he in a must? That. Oh god, what was it called? One similar more to Equis and muscle, and that's just as good. That's amazing. Equis is the best anywhere. Anywhere. What was it called, Liz? The ice cream shop in Mussey. Lucas, that was it, aye. Oh, they're good too. Just 5 minutes in the road to me. No, there is actually history as to how we get the best ice cream. Best ice cream, best Victoria, and best black beer. Best par, best banter. Just the best. Halloween's laugh at me because every time I get a border every second word's a swear word and they don't understand that that's normal. But that's... I'm shooting now, man. Hit a multi-shot for absolute banter. Okay. Running through this for fucking 4, 5 years. It's upwards for me. But you're a warlock. Listen. Best game. Warlock's just done the best this. We'll still be in that fucking horde, that's probably not struggling to do a +3. I believe he came on today, he ran through +12s getting boosted through them and he can't even do a Tal Dazar dungeon on a +7. Aye, doing 15k DPS. Alert. No, aye. Anchor location detected. When's not even his then? What annoys me, like, who sits in a Twitch channel to try to get their gear boosted up, like... Was that? It's in that WhatsApp earlier and he's like, who are you raiding? Like, is it any of you, Bolka? There's 15k yeah. It's just the way he was like, I'll raid you guys in. Now you'll know, like... Well, yeah. You'll come in, you'll drop us some healthstones and you'll leave. Leaving. Man, leave us a wee portal talk, man. Ce zice?
See you later. Da, cât mai este? E mage table, fuck off. Aye. Macro is portal to fucking Aha. all four. Ce Tremoș? Eu nu mai stau Tremoș. Dave need his mage table, but that Hope keeps firing out and I'm feast for every day, so. I'm stuffed, but. Yeah, my guy's got a really peckish actually. And in fact he's starving. My boy's got an absolute gun. Dar ce face? De ce ia pe aici? I'd be fair, like. A, să sărim în apă. Pe ăsta. Dar trebuie să dea dismiss la pet întâi. Let's go with this. What's that? I'm going to tell Mario to get there. Let's go. Hey. Just leave missions straight for the day. So let's choose a north tape round. What the fuck? De ce i-au omorât pe toți ăștia? Beware. I don't need to spend any of my money on this game, Jack. Honestly, I don't. Beware. You buy me Snai. This is dangerous. I wanted to kill. Cool. Good job, then. Level the guy to level 40, so I can level this guy up. 50 quid, thank you. 120, that'll do it. Hold on. Beware. That money, you just got a fucking transfer to Nagra. Beware. The young archer Dawn team will check fuck it with Nagran. If Gumbo had to choose a realm, he'd be on Argent Dawn. Fine, because it's Fu and he's a fat cunt. Beware. It's just, oh, alliance. I'm going to try and Jordan's plus 11. Beware. I think James said there was no idea. No wonder. Even though it is temple, but I think I still think he'll idea. James was trying to Temple, is that? fucking. Do the boss for a moment. Hmm? I can't beat that boy because this is 3 touch channel. The Jordan Sand for days of 1 dude. That's what you get. Pure key this week was. Tall dagger. Oh, it's Beware. Must say. Beware. I got 12 junkyard there. No idea. Oh, you'll never get a group for that. It's funny, I was just sitting at the end that nobody wants to Shining the Storm's probably worse. Shining the Storm, probably Siege. Tall dagger probably for the first time as well. Depending on what the debuffs are. See if you pull out a 10 plus a thrash and like any level plus 10, your group's just instantly fully Die. You enter as parasites, oh my goodness. but will beware.
Beware. I'll stick a Jeeves up. Pește. Find pet. Bine ai revenit, Izomania. Noapte bună, Dragoș Trolli. Forțini, Dani. Mulțumesc frumos. Didn't even make a macro, we just need to have a pet. Haha, unlucky Jack slap. Pet all the time. Uite ce la total. Nu mai stau Izomania, eu mă bat la somn, am treabă la 5 dimineața. Aici ăla, îți dă target și trebuie să te explodezi în afara, nu? Aici n-ar trebui să wipe-am, că e easy. Urâtă oră. Good Craig gets slides for being fat. Let's book a chat. Paying 54 quid a week. Thanks and Jade so sick. What a life. Oh, wait, it'll give us some milestones. I forgot about that. You'll do, let's go. 5, 4, 3, 2, 1. Pet the dog. Two, one. Out with his breath. Out with the block.
Da. Stay from the breath again. Get away from the break. Guys, get a bit closer to the group. Take a bit. 3, 2, 1. Stay from the breath again. Two, one. Înțelegi că... Three, two, one. Away from the breath. Doamna. Three, two, one. Three, two, one. Did everybody pet yet? I did. Nu trebuie să-l miște? Take behind boss now. Get out of breath. Guide the boss in a circle around the area. But don't have to stand. First stack behind the boss. Three, two, one. Out of the breath. Isn't that? Good timing also. Good job. Alai! And tear my flesh. But wounds are trivial. I am beyond your abilities. Someone never petted the dog. Dani Costea, mulțumesc pentru abonare. Porțini. Mihai Nicolae, ce faci, frate? Am primit un buștean în gură pe Fortnite de mi-a scos jocul din cap. Lol. Ce buștean? Dacă nu era cenzura, nici n-aveam concurență. There's two left. Uite, 48.000 aproape și următorul 35.000. Doar el are peste 40. 44 aproape.
Zic, dacă nu erai tu, nici n-aveam concurență. Că ceilalți sunt mult mai jos. Băi, e bine de tot astea. Void Ritual și Surging Vitality. De ce mi-am luat corupțiile astea? Versatility și Stats. N-aveam raidul trecut și văd că e diferență mare. Că știu cum aveam atunci damage. În sfârșit am și niște corupții mai bune. Ce părere ai despre Shadowlands? Băi, abia aștept să vină, o să fie mișto, să vezi. A, nu stopă, sunt obosit, Mihai. Think so. Uite, a venit Urukai cu mine în raid aici, să rupem norma. Thank you guys, it was fun. Thank you. Băi, a fost fun. 20 de texte. Facem duminica în continuare. So when do you guys pay then? Friest har rørt på meg i Edinburgh og formøft på Skåren. A, nu mai stau la meeting, nu mai stau, că trebuie să mă trezesc dimineața. I see, nu I'm mai because fac mitice. I don't live in Scotland anymore. Un pic mai stau și gata. Mine er på fucking Glasgow. Cred că închid și live-ul imediat. See, this I know you're going to say something, but it really isn't. Mulțumesc că ai venit, a fost fan, nu? Este? Să moară tanții dacă nu rupem norma. No, I'm just Spargem! to get away from your psycho ex-husband. That's the difference. Ți-a căzut ceva să-i dai lui nebunul ăla, lui Felhorn? Ți-a căzut ceva? Mulțumesc frumos. Dacă ești pe live și avem nevoie, te iau. Da? Super. Ia-o-zi, ia. I-a căzut, bă. Trinket și legs. Oh, trinket! Să moară. Vezi, i-a dat lui Felhorn trinket și legs. Super tare, bravo. Că n-are gear deloc. Da, trecut a fost în albastru. Și trinket de pe heroic. Păi n-am făcut heroic. No, we came. Tot după normal a fost. Știi că n-am făcut heroic. The youngest până la was urmă. 18 months and the eldest was 4. Tot normal. And they've got no idea about sectarianism is. And whenever we get back, they ask about it because they see it. But Mamă, that's probably the biggest. That and the psycho da, tot e bun. Că el n-avea nimic. Sectarianism's last. Ai, but see when you're doing Mulțumim că ai venit. Uite, așa îl ajut să-și așa. Don't see it. Maybe down here Moară understands it. tanțetile. It's through Scotland, but it's not just Glasgow. No. It's all. I mean, like anywhere between. If you draw a line for air up to. L-am făcut pe heroi cu gilda odată, dar când merge bine, am fost toată și am mers bine, damage cu tare, dar
Ai văzut focul ăla, dă-l dă el pe jos când trebuie să te retragi la perete. Câteodată îl dau și da iurea, dar te zăpăcești. Are în fine, ne trebuie damage mai mult. Mai mulți cu damage mare să-l facem. Și au plecat mulți din gildă. Acum, după ce au plecat, cine a plecat din gildă a rămas pentru normal, nu mai face heroic. Nu cred că mai avem oameni de heroi, trebuie să mai ghirim un pic și pe urmă. Uite, la Maut, pe Heroic, ai probleme dacă n-ai damage. Când dă Stone of Skin, dacă nu-i rup capul, e cam nasol. Și acolo trebuie să fii mai mulți cu damage mai mari. Microfonul este Rode NT1. Dar nu-ți trebuie un microfon de asta pentru dacă vrei să faci live, că sunt mult mai multe microfoane mai ieftine, foarte bune. FCA Teo, FCSB, dar deocamdată nu mai joc Fortnite, nu. Salut, Alex Bâldan. Wow, foarte tare. Urukai. Foarte blană. Bă, eu cred că ies și mai stau la televizor la ceva. Dacă e. Da, nu trebuie să fii strălucit, trebuie să te distrezi. Nici eu nu sunt. Și eu cred că dau 70% din cât ar trebui să dau. Mai încurc rotația, E foarte rapidă rotația. Mai ales dacă la Ike-ul asta e mai ok, dar dacă a jucat Demon Hunter, îmi place și pe ăla, joc bine, dar ăla are o rotație și mai rapidă. What the fuck, man, trebuie să spamezi butoanele. No, eu joc la distracție, dar nici să fiu ultimul fraier. Adică stă așa de... Cam la 70% cred că dau din cât ar trebui să dau. Poate 80%. Da, strânge arme pentru Frost. Băi, Frost e super șmecher. Eu am strâns arme pe DK-ul meu pentru Frost și e super easy și e blană rău, e mișto rău Frost. E easy, relaxat, n-ai nicio treabă. Rotație simplă, pac. Dacă nu, nici nu spamezi butoanele, e cel mai easy, dar nu că nu e de retarzi este. Să mor dacă nu, uite să vezi tu ce easy e. Te uiți tu pe method.gg de rotație sau pe Warhead și să vezi ce easy e. Mulțumesc că și tu ai dat bine. I-am făcut carry la șobolani. Ia uite.
diferență între ei aici. Noi și ei. La total aici. Carry hard! Români, Romanian Power, să moară Jacksana. Hai că este, am zis ceva? Good night, love. Hai că ies. Hai că ies de pe ouă. Ok, băieți, hai că închid live aici. Mulțumesc la toți care ați fost pe live. Să moară tanțetilii. Poate mai adunăm băieți cărora le place World of Warcraft. Cu Fortnite nu mai am timp și energia să joc Fortnite. Noapte bună, Urukai. Mulțumesc pentru participare, a fost fun. Salut, Tudor. Și ne vedem mâine dacă este la un live Forțini. Să mai farmez, mai upgradez druidul, chestii de astea. Raid o să avem în continuare duminică. Vii duminică, Urukai, sau ai treabă? Tot așa la 9, de la 9 la 11, 2 ore duminică, dacă e să continuăm raidul de unde am rămas. Dacă ai timp și vrei să vii, poate te luăm duminică. Alrighty, buddy. Da, dacă e, vorbim duminică, da? Forțini. Așa. Weapon RNG is terrible. Așa, băieți. Da, fac și mâine live. Dar nu știu ora exact. Tot așa. După masă, pe seară, cum am timp. Mulțumesc, băieții, pentru prezență. Să moară tanțetilii. Hashtag sunt viking. Hashtag viking pe viață. Hashtag luptăm ca vikingii și hashtag viking squad. Mulțumesc pentru prezență, pentru susținere, pentru abonări, pentru nebunii. Și ne vedem. Uite, Izomania face un live dacă vreți să-l susțineți și pe el, că e la început. Băgați un ochi pe canalul lui. Respect, frate. Peace out! Să moară tanțetilii! V-am pupat, băieții. Noapte bună sau o seară frumoasă în continuare și ne vedem mâine. Să moară Cibilan și câinilii pe autobuz, să moară, dacă nu rupem câinilii.